într-o parte alta a Bucureștiului. Let's go! Let's go! Și acum că am zis let's go, let's go! Bă, nu mă speria, frate, așa. Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Guantanamera, mă doare gâtul de la întors. Ever be able to go. Go! No! Go! No! Go! Da. Mersi! Mamă! Nu mi s-a mai întâmplat niciodată să-mi part apele așa. Un mini Moise! Un mini Moise! Fii atent, hai că zic eu, mă doare în cur de părerea ta. Așa trebuia făcută chestia aia. Nu, hai să discutăm despre cât de important e părerea ta în contextul social cu care ne confruntăm. Nu, mea, du-te în mea. Îmi pierzi timpul. Și ți-l pierd și eu pe-l tău. Adică nu e cum ai da, cum n-ai da. Tot nasol am ajuns. Clank. În ce parte ciudată, crepusculară a Bucureștiului am ajuns și eu? De ce de fiecare dată când plec cu motorul undeva ajung random în altă parte decât îmi propun? Ce stradă e asta? Frosa Sarandi. Frosa Sarandi. The fuck? Ai o idee unde ești, Gabi? No. I kind of know this place. Is it a place where we could go? I know a place where we should go. I know a place where we could go. I know this place. I know this place where we could go. You're in love in my bedroom. Ia uite, mâncați așa. Trec fără stating, stai liniștit. Hai că o să reușești. Pe aproape. Nu, s-a dus, Sinan. Vezi tu, asta înseamnă să vrem motocicletă în orașul ăsta. Să caste pe ea. Biker parking only. Pam pam. Voi încerca imposibilul să ajung din nord în vest în traficul de București în ziua în amiază mare, spre deosebire de ziua în amiază mică. Shut the fuck. Sună periculos. Dă-te mătii mai în stânga. Ce Porsche Macan. Bă, dar unde căcat aveți bani, frate? În fiecare zi zici că văd. Deci a fost o perioadă, mersi, cred că de vreo 2-3 săptămâni. Bă, nu e zi în care să nu văd mașină șmecheră, mă. Și nu mă refer
Hai că macanul ăsta e cam o mizerie față de ce am văzut. Dar Huracan, Aventador, F12, Berlinetta, Bentley-uri. Bă, frate, ești prost! Câți bani să ai? Și o săracul n-am motob. N-am de otobă. Gliding through the intersection. Domn Costică aici cu mustață nu m-a văzut. Domn Costică! Dă-te bre mai încolo! Bă, trebuie să nu mai salut. Mă dezechilibrez. Bă, n-am unde să mă bag! Da, Doamne ferește, bă, București ăsta, mă, e dat dracului, mă, e vai de capul lui. Nu mai ce... Oh, mamă, cum te ia șoseaua! Acum înțeleg de ce nu e frumos pentru motociclete pe aici. Te fură căcatul ăsta din mijloc, mișculează-te puțin pe dreapta sau tu mișculează-te puțin pe stânga. Nu o să faci. Acum! Tractor. Să nu mă lovească cu remorca. Nu mă văd, doamnă, de mă vezi, dă-te un pic în stânga, că nu vreau să fiu muist, să te claxonez. Băi! Știu, frate, mie nu-mi place Waze-ul. Mă înțeleg Waze. There are more ways to look at the Bucharest traffic. Am rezolvat fix. Lăsăm o parte că am venit 3 sferturi din București până la Motor Team, magazin de motocicletă, de piese de motor. Mi-au și greșit comanda și ca să vezi, produsul pe care îl căutați noastră nu-l avem. Avem aceste două produse, vreți unul dintre ele? Nu vreau unul dintre ele. Am venit degeaba pe căldură de 35 de grade ca să-mi spuneți că trebuie să dăm comandă și dacă aveți noroc, dacă reușim să-l băgăm astăzi în comandă, ceea ce vă zic sincer nu prea avem cum, dar încercăm, atunci va ajunge peste 10 zile. Dacă nu reușim, Domnul știe, în plină glorie.